Bună lume, numește Dragonul Roșu, bine v-am regăsit la un episod pe acest canal TikTok. Astăzi o să descărcăm pentru cei care nu știu Rebrawl. Rebrawl. Așa, da, aici, da, pe mine ca prost nu m-a băgat. Cioare, mă! Vreau să scriu Rebrawl. Mod. Dă vână la adă și-ți dă să dorm la denzi. Cheluțu, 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 cheluțu. Unde e Rebrawl-ul mod ăla ca să... Cheluțu, cheluțu, e mai tare la cheluțu, țu. Ce? I-am dat descarcă, what? Cheluțu, cheluțu, cheluțu. Și aveți aici ceva de făcut și să descărcă aici. Cheluțu, e mai tare ca cheluțu. Haide, mă! Descarcă-te! Hai să vă arăt TikTok-ul meu. Până în alta. Acesta este TikTok-ul meu dacă vreți. Să mă mai arătați cu 6 urmăritori. Bă! Șase urmăritori, bă. Știe careva să-mi spună de ce? Ce-i descrierea? Pentru ăștia care nu știu adică. N-ai cum să nu știi, bă. Hai bani și gemuri infinite. Deschis chesturi, pac umbră, deschis un chest, pac umbră, deschis 70.000 de chesturi, pac ia gratis pe toți, vede. Cheluțu, un alt cheluț. Ce am făcut eu, mă? Ce am făcut, băieți? Am ieșit ca un dobitor, bă, băieți mei. Iată, averea-am dat. Pa, nu uita că v-a plăcut să dați like și subscribe. Ne vedem în următoarea. Pa, pa!